Dezbateri cruciale astăzi la Luxemburg despre pachetul legislativ al Uniunii Europene privind tranziția verde. Țara noastră a propus ca Fondul Social pentru Climă să beneficieze de un buget mai mare și cu detalii vine ministrul mediului Tanțoș Barna, e în direct cu noi. Mulțumesc foarte mult pentru prezența în fața națiunii. E o întreagă dezbatere cu privire la felul în care populația poate fi ajutată să se adapteze la noile tehnologii, mai ales în cazul transportului rutier cu emisii zero. Știm bine că țara noastră a cerut și amânarea cu 5 ani până în 2040 a interdicției de punere pe piață autoturismelor cu combustie internă. Explicați-ne ce rezultate sunt astăzi. Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Este într-adevăr o zi, aș vrea să spun, istorică pentru tot ce va urma în următoarele decenii în Europa. O zi în care Comisia, alături de statele membre, decide volumul de bani, suma totală care va fi la dispoziția Fondului Social de Climă. Această decizie ulterior va fi într-un sistem de trialog cu Consiliul și cu Parlamentul. Față de ieri am avansat foarte mult. În momentul de față, pe masa Comisiei este o propunere de 59 de miliarde de euro pentru Fondul Social de Climă față de 40 și ceva de miliarde ieri. Germania propusese la un moment dat, ieri în Coreper, ca această sumă să fie mai mică. 59 de miliarde înseamnă deja un buget consistent pentru Fondul Social de Climă în România și dacă luăm în calcul și propunerea Parlamentului de 70 de miliarde, ne putem aștepta la o sumă poate și mai mare. Acest lucru însă nu înseamnă doar beneficii pentru România. Crearea Fondului Social de Climă înseamnă taxe de carbon la nivelul locuințelor și la nivelul mobilității individuale și la nivelul mobilității la companii, pentru că se propune introducerea unei taxe de carbon pentru fiecare locuință care emite dioxid de carbon în urma folosirii resurselor în gospodărie. Acest lucru înseamnă emisii de carbon din centralele individuale. Acest lucru înseamnă o taxă suplimentară, din păcate, la prețul actual și așa foarte mare al gazului, cât și la prețul la combustibil, la benzină și la motorină. De când? România poate din 2027. Se discută și 2026 sau 2027, probabil 2027 va fi anul când se începe introducerea acestor taxe și se discută despre o perioadă de 8 ani. România poate să fie beneficiară netă, adică va contribui mai puțin și va beneficia de sume mai mari. Asta în teorie, domnule ministru, că știți foarte bine, din păcate, noi în general, în ceea ce privește fondurile europene, reușim cumva să atragem foarte puțin, dar pentru că mai avem doar un minut și jumătate și știu că în urmă cu puțin timp s-a întâmplat ceva important, respectiv monitorul oficial a primit sau primește niște documente. Înțelegem că autoritățile din România vor putea urmări practic fiecare transport de deșeuri care intră în țara noastră. Ordinul de ministru care implementează sistemul de trasabilitate este publicat în această seară în monitorul oficial. Ce înseamnă asta pentru noi? Este primul sistem de acest fel din Europa. Acum câteva minute am discutat la nivel european despre directiva care va impune fiecărui stat membru un asemenea sistem. România, datorită problemelor cu care s-a confruntat și datorită controalelor pe care le-am dispus anul trecut prin Garda de Mediu, am început implementarea unui sistem de trasabilitate a deșeurilor transfrontaliere. Fiecare camion care intră în țară, fiecare mijloc de transport, că este tren, că este navă, că este camion, trebuie să fie înregistrat în sistemul unic, un proiect pilot, de fapt, pentru Uniunea Europeană, pentru că tot ce se scrie în directiva europeană și va scrie pentru următorii ani în România, începând cu 1 iulie,